Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Iubiți creștini, în Evanghelia de astăzi am auzit despre vindecarea a doi orbi și a unui mut care era și demonizat. Această vindecare s-a făcut după ce Iisus s-a îndepărtat din casa dregătorului căruia îi înviase fetița. Doi orbi l-au urmat pe Hristos strigând și rugând să-i fie milă de ei. L-au urmat până în casa unde a fost găzduit. Mântuitorul cere să afle dacă aceștia cred că poate să îi vindece. Și după ce a constatat existența credinței, atinge cu degetele ochii închiși, spunând în același timp că aceasta se săvârșește deoarece cred. Orbii își regăsesc lumina ochilor, iar Iisus le-a dat poruncă cu severitate, ne spune evanghelistul Matei, să treacă sub tăcere ceea ce s-a petrecut. Desigur, oamenii cărora li s-a făcut o faptă bună, atât de mare, dincolo de orice așteptare, o răspândesc. O fac să circule peste tot. Imediat după această minune, au adus un stăpânit de demon. Această posedare a avut ca rezultat să devină surdomut. Iisus scoate demonul, iar auzirea și vorbirea omului revine. Și în timp ce mulțimile mărturisesc că niciodată în neamul lor nu s-a mai săvârșit asemenea minuni, fariseii spuneau că Iisus scoate demoni cu ajutorul Domnului demonilor. Însă Iisus a continuat să străbată orașele și satele, propovăduind venirea împărăției lui Dumnezeu și vindecând orice fel de boală. Așadar, o boală vindecată de Mântuitorul Hristos a fost orbirea. Se pare că El este foarte sensibil la acest gen de suferință. Erau foarte mulți orbi în acele timpuri și majoritatea erau cerșetori, căci nu puteau să-și procure singuri hrană. Evangheliștii se pare că au selectat doar cazurile reprezentative. În afară de cel din pericopa evanghelică de astăzi, mai găsim în Evanghelii încă 4 cazuri de vindecări ale orbirii. Orbii din Capernaum intră în casă după Iisus, au credința că El poate să-i vindece și Mântuitorul le redă vederea. Orbul din Betsaida este vindecat într-un mod mai deosebit, unic în felul lui. Mai întâi este scos afară din localitate. E clar că Mântuitorul nu dorea să se facă publicitate acestui caz, căci îi se spune să nu spună nimănui. Apoi este vindecat în etape. Mai întâi vede neclar orbul din Betsaida, apoi pe deplin. E posibil ca acest orb să nu fie iudeu, iar Iisus urmărea prin această metodă să întărească
credința omului în Hristos. Cazul orbului Bartimeu este foarte bine cunoscut. El era un cerșetor pe marginea drumului. Când a auzit că Iisus trecea pe acolo, este impresionant faptul că Hristos își alege drumul pentru a întâlni toate cazurile nenorocite și fără speranță. Noi, de regulă, căutăm să evităm cazurile acestea, ca să nu fim nevoiți să ne confruntăm cu cererea lor după ajutor. Și așa, treptat, ajungem la acel individualism care domină în societatea occidentală. Dacă nu suntem atenți, nu e caracteristică civilizației noastre, românești și creștinești, această stare de individualitate, dar să fim foarte atenți, pentru că altfel vom fi preocupați doar de Kaufland, Lidl, ceva, un televizor mai mare și cam cu asta gata. Oamenii caută să-l oprească pe orbul Bartimeu, căci strigătul lui tulbura drumul lui Iisus. Dar Iisus îl aude. Se oprește și îl cheamă. Iisus nu neglijează, iubiților, niciun strigă după ajutor. El dorește ca noi să exprimăm clar și hotărât ce dorim. Chiar dacă ne știe nevoile, vrea să audă de la noi cererea respectivă. Pe Bartimeu l-a vindecat și mântuit pentru că i-a cerut ajutorul. Demonizatul orb și mut mi se pare cel mai deznădăjduit caz. Nu era suficient că nu putea vedea și vorbi, dar mai era și nebun. Vindecarea lui, în loc să aducă un strigă de bucurie din partea oamenilor, a adus cea mai grea acuzație. Conlucrarea Mântuitorului cu Satana. Atunci când conștient pui lucrarea lui Dumnezeu în dreptul lui Satana, acesta este un păcat de neiertat, de care se vorbește că singurul păcat care nu se iartă, spune Mântuitorul, este cel împotriva Duhului Sfânt. Ori aceasta, într-adevăr, să nu recunoști, este un păcat împotriva Duhului Sfânt. Orbul din naștere este cazul cel mai trist. Un orb care nu cunoaște lumina, fețele părinților și ale prietenilor, care nu știe cum arată lumea în jurul lui. În dreptul lui se punea întrebarea: cine a păcătuit? Iudeii și cam toți oamenii gândesc după regula simplă: cauză și efect. Dacă este o boală, un necaz, trebuie să existe o cauză, nu? Fariseii considerau păcatul ca fiind cauza. În general, poate fi adevărat, dar nu în orice situație, iubiților. Iov a suferit din alte cauze, sub acțiunea directă a lui Satana. Creștinii martiri au suferit datorită mărturiei pe care au dat-o pentru Iisus, datorită păcatelor lor. Fariseii credeau că pot fi păcate săvârșite de o persoană chiar înainte de nașterea sa. Ce misterioasă gândire! De fapt, și astăzi, la iudeii cabaliști, există credința în reîncarnare.
Să nu ne imaginăm așa că iudaismul este ceva foarte unitar, foarte solid. Nu, este destul de fragmentar. Iar dacă ați auzit de cabală, de cabaliști, poate s-a auzit în ultimii ani mai mult când o oarecare cântăreață, să-i spunem, extrem de nerușinată, care și-a luat un nume care pentru occidentali are, e sinonim cu Maica Domnului. Dacă vă aduceți aminte acum câțiva ani, această cântăreață foarte, foarte, foarte nerușinată, care sigur astăzi mai trăiește mai mult și apare mai mult datorită botoxurilor și așa mai departe, ea ce a făcut și a făcut și publicitate, faptul că a îmbrățișat cabalismul, ea care era chipurile, probabil când a fost mică, când au dus-o părinții la biserică, era romano-catolică, dar zice s-a lăudat că am îmbrățișat cabala. Iar această cabală e complicată în orice caz, dar în cabală există și credința în reîncarnare. Așa că faptul că fariseii credeau că pot fi păcate săvârșite înainte de naștere nu ne surprinde chiar atât de mult. De asemenea, ei credeau, bazându-se pe referințele poruncii a doua, că greșelile părinților se pot repercuta asupra copiilor. Mântuitorul nostru nu este de acord cu părerile rabinilor și spune, nu a păcătuit nici el și nici părinții lui. Boala lui era ocazie ca prin el să se manifeste puterea lui Dumnezeu. Aici este un mare adevăr. Printr-o boală, noi putem să ne apropiem mai mult de Dumnezeu, să ne recunoaștem păcatele și să le părăsim, să ne întărim credința și să oferim ocazia ca puterea lui Dumnezeu să se manifeste. Vindecarea acestui orb, acestui orb din naștere, a creat cea mai mare dispută între Hristos și conducătorii iudei și a grăbit punerea lui sub acuzație. Vreau să zăbovesc puțin asupra cazului din Evanghelia după Marcu, capitolul 8, versetele 22-26. Orbul este adus la Mântuitorul în Betsaida, unul dintre cele trei orașe unde a avut loc cele mai multe minuni. Iisus Domnul nu dorește să mai facă o minune în mijlocul lor, căci nu mai avea niciun efect și a dat seama de ei. De aceea îl ia pe orb și îl duce afară din cetate. Mă impresionează să-l văd pe Mântuitorul mergând cu un orb de braț, vorbindu-i și călăuzindu-l să nu se împiedice. Câtă gingășie la Mântuitorul nostru! Afară pe câmp, scos din zumzetul unui oraș necredincios, Hristos îl vindecă în două etape, oferindu-i omului posibilitatea să-și mărească credința. De fapt, lui nu i s-a cerut să creadă, dar i s-a cerut să-l urmeze pe Mântuitorul și să facă întocmai ceea ce el îi cere. În realitate, aceasta era o credință practică, care creștea cu fiecare pas făcut pe acest drum. Evanghelistul Ioan rezervă istoriei orbului din naștere un capitol întreg, ceea ce înseamnă că are o deosebită importanță. Minunea aceasta are loc la sfârșitul sărbătorii corturilor, cu o jumătate de an înainte de răstignirea Mântuitorului. La sărbătoarea corturilor se comemora stâlpul de foc din pustie, iar Iisus Domnul intervine cu binecunoscuta sa predică în care afirmă
Eu sunt lumina lumii. Ca un exemplu al acestei predici, la plecarea din templu, el se întâlnește cu orbul din naștere și îl vindecă. Nu s-ar fi întâmplat nimic dacă vindecarea nu ar fi avut loc în zi de sabat. Fariseii și conducătorii religioși s-au folosit de acest motiv pentru a-l acuza pe Iisus că este un călcător al sabatului și astfel nu poate fi de la Dumnezeu. Fariseii căutau două căi de a-l respinge pe Mântuitorul Hristos. Prima era să nege realitatea. De aceea îl interoghează pe orb de două ori, iar apoi și pe părinții lui. Dar nu reușesc. Orbul răspunde clar. Eu am fost orb și acum văd. Pentru că omul acela, Iisus, mi-a deschis ochii. A doua cale era să demonstreze că Iisus este un păcătos pentru că a încălcat sabatul, făcând mai multe lucrări în sabat, amestecarea tinei, vă aduceți aminte cum, și vindecarea orbului. Dar orbul susține cu tărie că Iisus nu poate fi un păcătos, ci un profet, deoarece un păcătos nu poate face o astfel de minune. Astfel, fariseii au rămas blocați de răspunsul inteligent al omului. Avem aici un conflict axat în jurul unei probleme de fond. Care este temelia adevărului? Interpretarea strictă și rigidă a legii, conform metodei dezvoltate de farisei, sau minunile făcute de Mântuitorul Hristos? Fariseii vor renunța la dovezile evidente ale puterii lui Iisus de a vindeca, de a ierta păcatele, de a citi gândurile oamenilor, în favoarea unor reguli legaliste, introduse de ei în perioada intertestamentală, când nu au avut profeți. Minunea aceasta a avut efecte total diferite. Orbul își recapătă vederea fizică, dar și capacitatea înțelegerii adevărului. Iar fariseii rămân într-un întuneric și mai mare. Mântuitorul a declarat cu ocazia sărbătorii corturilor: Eu sunt lumina lumii. Cel ce mă urmează mie nu va umbla în întuneric, ci va avea lumina vieții. Lumina, iubiților, este cadrul și mijlocul prin care poți să cunoști adevărul. Iar adevărul înseamnă libertate. Toate acestea se găseau în Mântuitorul Hristos și se manifestau prin lucrarea sa. De ce nu sunt dispuși oamenii să accepte adevărul? De ce nu doresc să trăiască în lumină și să vină la Hristos? O primă cauză este studierea adevărului doar la nivelul minții, prin rațiune și fără inimă. Aici se pierd foarte mulți oameni, chiar religioși, dar mai ales cei raționaliști și intelectuali. Înțelegerea și aprecierea adevărului depind mai mult de inimă decât de minte. Adevărul trebuie primit în suflet. El pretinde supunerea voinței. V-am mai spus în urmă cu vreo 2 ani de un cuvânt al marului om de știință, matematician, dar și mistic creștin, Blaise Pascal, care spunea: pe cele pământești trebuie să le cunoști ca să le iubești.
Pe cele cerești trebuie să le iubești ca să le cunoști. Dacă adevărul ar putea să fie supus numai rațiunii, mândria n-ar fi o piedică în calea primirii lui. Dar el, adevărul, trebuie să fie primit prin lucrarea harului în inimă. O a doua cauză a faptului că oamenii nu doresc să trăiască în lumină și să vină la Hristos este calea prin care este abordat adevărul. Nu în cuvinte învățate din înțelepciunea omenească, ci în cuvinte învățate de la Duhul Sfânt, așa cum spune Apostolul Pavel în Epistola 1 către Corinteni. Un studiu mecanic, și să vă apucați în chip mecanic, în fiecare zi să citiți Sfânta Scriptură, dar un studiu mecanic al Scripturii și al tradiției bisericii, folosind toate metodele omenești de cercetare, nu ne poate conduce la adevăr. Este nevoie de un alt drum. Rugăciunea și setea după adevăr ne ajută să înțelegem Scriptura. A treia cauză, faptului că sunt oameni care nu doresc să trăiască lumină și să vină la Hristos, a treia cauză este sinceritatea cu care cauți adevărul. Motivația reală, deoarece omul, în mod firesc, normal, are deplină libertate și capacitate de înțelegere. Dumnezeu nu constrânge pe oameni să dea la o parte necredința. În fața lor se află lumina și întunericul, adevărul și rătăcirea. Ei singuri trebuie să hotărească ce vor să primească. Mintea omului este înzestrată cu puterea de a deosebi între bine și rău. Noi putem cunoaște și ajunge, prin harul lui Dumnezeu, la concluzia corectă. Depinde dacă suntem sinceri și vrem să rămânem la lumina pe care ne-a descoperit-o Dumnezeu. Iar a patra cauză a faptului că sunt oameni care nu doresc să trăiască în lumină și să vină la Hristos, este atitudinea inimii. Dragoste sau indiferență? Ură sau dușmănie și dușmănie? Vom accepta întotdeauna, noi oamenii, ceea ce iubim și respinge ceea ce nu ne place, ceea ce urâm. Sfântul Apostol Pavel, în Epistola a doua către Tesaloniceni, spune: ei nu au primit iubirea adevărului, ci le-a plăcut nedreptatea. Și de aceea Dumnezeu le trimite o lucrare de amăgire, ca ei să creadă în minciuni. Nu mai spun Digi și Antena, și că știți foarte bine. Cei care nu sunt persoane duhovnicești, ci au rămas conduse de firea pământească, nu doar că resping adevărul, ci ei nici nu-l iubesc. De aceea vezi câtă lume amăgită de minciuni și stă și ascultă seară de seară minciuni, în loc să pună, să existe o hotărâre foarte clară. Doamne, și o rugăciune la aceeași timp, Doamne, ajută-mă să iubesc adevărul, ajută-mă să rezist minciunilor, să le resping cu hotărâre. În final, ei îl resping pe Mântuitorul Hristos, care este adevărul absolut. Refuzul de a te îndrăgosti de adevăr te face susceptibil de a fi influențat de puterile înșelăciunii și să-ți placă acolo să stai un ceas, două și să asculți minciunile
propagandei oficiale. Evanghelia, iubiților, își are martorii ei puternici. Mântuitorul Hristos a venit ca să ne descopere adevărul, arătând că este lumina lumii și demonstrând aceasta prin redarea vederii multor oameni, între care și cei doi orbi din Evanghelia de astăzi. Dar, și cel mai important, El a venit ca oamenii să înțeleagă corect voia lui Dumnezeu, să-L descopere ca Mesia, să le deschidă ochii spirituali. Ce comoară poate fi mai importantă decât aceasta? Când vom înțelege frumusețea adevărului, strălucirea luminii și valoarea jertfei și învățăturii Mântuitorului Hristos și îl vom iubi, atunci vom fi liberi și fericiți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.